Erau trei negri, iac-iac-ci-drac-și-ac-ci-drac-ci-drone. Mai erau și trei negrese, Țipi-Țipi-Tripi și Țipi-Tripi-Pompone. Și s-au căsătorit, ea cu Țipi, iac-ci-drac-cu-Țipi-Tripi și iac-ci-drac-ci-drone cu Țipi-Tripi-Pompone. Și au avut copii, ea cu Țipi la ovul pe mar, iac-ci-drac-cu-Țipi-Tripi la ovul pe mar, ci-drac, și iac-ci-drac-ci-drone cu Țipi-Tripi-Pompone la ovul pe mar, ci-drac-ci-drone. Și într-o bună zi, Mac-Ci-Drac-Ci-Drone merse în pădure și a văzut un mango fazan pițigulin cu trei țepeni într-o stare de cococifază. Uluit, Mac-Ci-Drac-Ci-Drone merse la mama lui Țipi-Tripi-Pompone și spuse: „Hai, mămică, să-ți arăt o ciudățenie în pădure.” Ajunge fața locului, Țipi-Tripi-Pompone își dujini fiul: „Vai, Mac-Ci-Drac-Ci-Drone, dar acesta nu este un mango fazan pițigulin cu trei țepeni într-o stare de cococifază. Ce este un obibilobaur într-o stare de bibilostrogeneză, un pui de păgări lepiță sau un gogulator cu scobița scoasă?”